venit pe Minecraft. Bun venit pe Minecraft, eu sunt Negra Flaviu și cel de lângă mine este Ionuț. Bună ziua! Să știți, și eu și Flaviu filmăm amândoi deodată. Pe Mobizeno o aplicație foarte faină. Filmulețul o să fie decât de 15 minute, așa că mai bine ne-am apucat de el. Flaviu va crea mapa. Și voi crea mapa. Hai să începem cu niște Hunger Games. Bagă și tu serverul. N-am chef deloc de Hunger Games pentru Bine, fac o mapă nouă. aceasta trebuie să fie doar de survival. Bine, fac o mapă nouă imediat. New. Hai să, cum să o numim noi? În World de Ionuț și Flavius. Episoade. Wow. Eu zic una, eu fac alta. Aia lăsat, de survival. Bun. Nu e chiar cea mai frumușică, dar e bună. Nu te mai mișca ca să mă bagi și pe mine. Tu ai multiplayer-ul. Ai netul aprins. Da? Păi și eu, de ce nu? Nu știu. Aștept. Uitați un porc. Îl voi omorâ. Am făcut un pic de level. Flavius, Bun. Flavius, mie nu mi-apare mapa ta, nu știu de ce. Fost tu una atunci. O vom delete pe aceasta, vom face una nouă. Ce versiune ai? Îmi pare rău, 0.14.0. Da, și eu la fel, nu? Creează și tu una cu numele episoade, cea mai simplu, nu? Dacă nu mă auziți, eu port căști și cu microfonul și vorbesc cu prietenul meu. Hai. Ai creat-o? Acum se creează. Ok. Aștept să se termineze. Uitați, am băgat una cu sal, ca să ne fie mai ușor, așa că Mie nu mi-apare, îmi pare rău, îmi fac o mapă singur. da. Cred că o să mă apuc de acum să filmez pe laptop. De când m-am propus să... Eu voi filma asta niște Hunger Games. Nu mă prea pricep bine, sunt un începător și vreau să evoluez cu voi. Eu sunt logat deja pe Hunger Games, dar este foarte simplu să vă logați. Puteți găsi pe internet, nu vă arăt eu că durează cam prea mult. Bun. Ia să vedem dacă Nu sunt... este lene, asta e toată treaba. Hai să văd dacă sunt logat. Pumn de foc 12. Flavius, Gata. Sunt logat. Flavius se poate să nu meargă pentru că Bun, și acum mască. găsesc și eu o mapă bună. Flavius m-a spus și pe mine. Da. Tu știai că dacă filmăm amândoi nu putem să... Gata, am intrat, m-a băgat pe o mapă. Mai durează un pic și începe meciul. Ne jucăm niște survival games acum. Nu sunt foarte bun, sper că mă veți ajuta voi și veți băga niște comentarii care să mă ajute. Bun, începem. Nu știu în cât timp, dar vom începe. În 2 minute și 30. Opresc un pic până face timpul și voi porni când începe meciul, da? Bun, am revenit. Va începe meciul după cum ai văzut 30 de secunde, mai mult, mai puțin. Așteptăm. Sper să vă placă. Dacă mor din prima, nu-i vina mea, e a mea. Și urați mult noroc. Începem în 4, 3, 2, 1. Du-te la ea repede un chest. Așa o să fac. Bagă-te și tu la un... Ia repede. Ba, ce prinzi acolo. Ia așa, ca să... Perfect, pune-ți-le repede. Bun, sabia pe... Sabia. Bun. Păi pune-ți armura și tu.
Dă-i din ăla, că e prost. Bă, da, te bat. Te după ăla, care casca bună. Nu neapărat, eu sunt... Dă-i. Vreau și eu Hunger Games-ul. Bagă-te sub el, după el. Bă, uite ce de prost. Uite chestul! Apoi pe la ea chestul. Dar ești mai aproape de el. L-am omorât? Ia! Uite ce spray pun ai. Dă-i E. Dar pune-o pe liane. Ăla are fly, what? 7 players. Am văzut Hunger Games se scrie dezlegat sau legat? Ce? Hunger Games se scrie dezlegat sau legat? Nu știu, sincer să fiu. Da, e piatră. 6 survivor. Cum? 6. Yep. Și pot așa, fază de survivor. Deci, ați văzut, sunt în ultimii 6, sper să vă placă jocul. Eu am făcut tot ce am putut mai bine. Mă voi duce să-l omor pe acel gay. Flavius, de să te omoare el pe tine. Nu mă omoară, că am mai bună armură. Se face că îți place mai mult pe tastele. Are hack. Flavius, ți-ai dat seama care e mod? Ai văzut asta sub apă. În care avem și o vândă de icănuri. Ăla câștigă, care hack. Păi ultimii 4 care rămân. Wow. Ia chestul. Nu l-ai văzut? Ai văzut la când în tine. Mamă, ce bun are. Te spane. Bine, n-are hack, dar nu știi să-l bate. Hai sabie mai bună, care le văd că dacă mai dau sabie te bate. Mănâncă ceva. Nu am nimic să mai mănânc. Uite, o friptură de pui. Ce ai, mă? Friptură de pui. Ai vrea tu. Ai carne de porc prăjită.
Mi se reface viața. Da, știu. E fain Hunger Games. Jocurile foamei. Da, oameni buni. După acest meci o să văzăm și o să vă așteptăm mâine cu un alt episod din Daniel, ce faci? Te rupe. Ești, te arăt. Bun? Deci, cam atât a fost pentru azi, oameni buni. Cel puțin am fost în ultimii 5. Am murit pe locul 5. Asta e. Asta se mai întâmplă la Hunger Games. Mai exersez. Ne vedem episodul viitor. Episodul 1 te-a terminat. Episodul viitor vom începe să facem niște survival. Vă pup. Pa!